Salutare și bine v-am regăsit la o nouă serie. Aceasta se numește Driving School 2016. Dacă vreți, o descărcați, dacă nu, de pe magazinul Play. Eu de pe acolo am descărcat. Să ne punem aici numele. Ion U. Cum mă cheamă? Așa l-am pus. Acum, cum vedeți, am jucat ceva off camera. Uitați aici bugatul, dar nu este deloc bugat. Doar în față ce arată. În rest, nici în față nu prea, dar uitați-l. Să vă... Stați un pic că aici e numele greșit. Eu... Stați un pic. Gata, acum mai bine. După aia vine Infernul, nu Infernus, asta, nu mai știu cum îi ziceți, acesta este, nu știu, asta îl găsești și în GTA 5 Online, este T20-ul, nu știu dacă e tunat, uitați aici, tracțiune, are 6 roți. 1, 2, 3 și mai 3 pe partea alaltă. Mama mie că trebuie să facem pentru el. Dar eu o să fac pentru... Uitați. Stai să mut ăsta aici. Nu știu unde să-l mut. Îl mut aici. Băi, eu vreau să-l mut. Stai că e aici. E perfect. Pentru aceasta vreau să fac. Acum o avem pe aceasta și aceasta. O să încep cu prima. Nu știu, eu o să bag noapte și nu soare. Mă te dă. Uite, acesta este fratele meu. O să bag ploaie. Ala, bala, portoca. Nu, o să începem cu prima. Acum începem. Next. Ok. Bine, este bine unde am pus. Că nu mi-a mă. Apito? A, nu. Apito acum. Stop. Hai, dă-i cu spate. Nu vrea să dea cu spatele, uitați-vă și. Dați-vă aici. Haide. Ai, Doamne, nu mai știu să mănânc. Haideți. Ei, pum! Taci în gură, Emi. Haide, mă. Nu mai respectăm regulile. Taxi. Mă, nu s-a mișcat de pe loc. Uitați-vă și cu roțile băgate în... Uitați-vă. O să o băgăm în first person. Și la ora... Nu știu la ce oră... Pe la 6, 7 o să fiu live. Nu știu la...
Și am pus pauză, dar am revenit. Stai să dăm cu spatele. Dă-mi câte bani. Așa. Vai, bani, mă duc, bani. Quanto ia? Vedeți dacă nu prindem 60 și 70. Mâncați așa. Hai, bani. Așa cum. Cum eu? Cum eu? Cam regulă, nu? Au. N-ai pa.